Din partea mea, Dani Mocanu, dedic această bombă muzicală pentru domnul Tudor Sălăgean din Târgu Mureș, bunul meu prieten, care mai bine se încrede într-un câine decât într-un om pervers și rău. Am peste 100 de ghile și o inimă mare în mine, dar nu mai ales glumea, că e perversă și rea. Am preferat să-mi iau acasă un câine frumos de rasă, să îl cresc, să-l îngrijesc, că el nu este pervers. Am peste 100 de ghile și o inimă mare în mine, dar nu mai ales glumea, că e perversă și rea. Am preferat să-mi iau acasă un câine frumos de rasă, să îl cresc, să-l îngrijesc, că el nu este pervers.